Bună ziua! Noi suntem de la Cătrize la domiciliu și cineva drag ne-a trimis la dumneavoastră. Haideți că ne plouă și... Intrați înăuntru, vă rog. Intrați așa cum voi. Bună ziua! Bună ziua! Hai, vedem Mircea. Stă-te acolo. Cine credeți că ne-a trimis la dumneavoastră? Nu pot să fiu. Să luați totul, vă rog. Mulțumesc mult. Așa? Avem o dedicație muzicală pentru dumneavoastră. Să aprindem și lumânările și artificii, să aveți grijă. Azi e ziua ta și bucură-ți inima. Azi e ziua ta cea mare și vreau să-ți fac o urare. Tată, azi e ziua ta și bucură-ți inima. Azi e ziua ta cea mare și vreau să-ți fac o urare. Azi e ziua lui tata și așa din viața mea și zilele mele toate să mai dată sănătate. Azi e ziua lui tata și așa din viața mea. Tată și bunic, dragul nostru și cel mai apropiat om, te felicităm cu ocazia zilei de naștere. Îți dorim sănătate în trup și bucurie în suflet. Fii mereu la fel de frumos, vesel, sănătos. Inima să-ți cânte, iar sufletul să fie mulțumit de toate. Bucurii și succese, fericire și dragoste. Îți dorim să fii respectat de toți și iubit de noi, familia ta. Visele să ți se împlinească, iar casa mereu să-ți fie plină de iubire și bucurie. Din partea copiilor și a nepoților. La mulți ani și din partea noastră, să fiți sănătoși și vă dorim tot binele din lume. Dacă nu mulțumim, dacă vreți să le transmiteți ceva, Multă sănătate și fericire. mulțumim. Vă dorim o zi frumoasă, chiar dacă afară plouă.